Să fac intro. Salutare, teatrul și bine m-am găsit la un nou episod din ăsta, cum se mai numi? Rog, bla bla bla. Bun. Ați văzut în episodul anterior când am ajuns la level 2. S-a jucat și Mario Marvel ca praf. Dar bine, eu mai m-am jucat joculețul. Place jocul ăla de asta. Bine, eu mai m-am jucat, să nu ziceți. Vai, pe Mario e praf, nu știe nimic, nu știe jocul. Bine, eu mai mă jucai. Bun, hai să încep. Face, mă, nu știu. Nu știu dacă se aude tare pe filmare. Bun. Îmi pleacă de aici că se aude pe filmare cum faci tu ca porcul. Păi Mario, ai văzut cum faci? Știi cum faci oameni buni? Dacă se duce la restaurant, cred că așa face. Nu? Aici sunt. Mama e acasă, face treaba. Păi nu, dar nu-i bine, bă băiatule, te înveți așa. Să spuneți în comentarii dacă nu se învață așa. Deci să... Bă, eu nu mai vorbesc, bă. Cât fâinea. Spune și revin când s-a terminat filmarea, când s-a terminat reclama. Bun, deci am revenit. Să începem. Însă nu mă înșuri. Că plec. Bine, am mai ajuns pe aici. Bine, am ajuns departe, să zicem. Am mai știu pe aici. 27. Bă, dar miroase frumos, îmi dai și mie unul. Depinde sau doi. Frate, ești mami tu, bă! De unde ai făcut rost de ăștia, bă? Să o deasă. Chiar că am ajuns acolo. Mami, mă, căcai pe mine! Ăla mă fac... Îmi dai hot dog. Bun, deci revenim când mănânc și eu ăsta. Bun, deci am revenit. Bun, deci de data asta nu mai... Eu mai ales tu cafe. Și eu. Mamă, dar e fusă bună ăla, mă. Rugăciorul. Aș vrea să termin și ăsta, levelul ăsta. Dar cred că o să terminăm mai încolo. Hop, trop, trop, jop, trop, trop, jop, trop, trop, jop, trop, trop, jop, trop, trop, jop. Da, mai vreau să mă opresc filmarea, bă, frate. Am oprit-o deja de 2 ori. Ulege tu. Bun. Mă, pâncă l-ai pe el să-l mănânc. Bun, deci mi-e cam greu să ajung până acolo. Și dacă vreți să vă jucați, scrieți jocuri și poate îl găsiți. O bilă. O bilă. Dar e numai pe telefon. Sau pe tabletă. Telefon și tabletă, altceva nu există. Sau n-am încercat.
Scoate și pe ăla pe calculator. Să încercați dacă vreți să-mi ziceți în comentarii. Așa. A, nu te încurca că... Mamă, ce m-a încurcat acolo, oameni buni. Bun, dacă sunt prea mulți oameni buni, într-una... Sunt învățat să zic așa. Oameni... Bun, asta chiar să... Asta chiar fu zdravănă. Și aia la fel, că mă pierdui acolo. Păi, că mă stradui! Holy shit, cât de greu e. Holy fuck, nu mai înțeleg nimic. Vrei milkshake? Da, de ce? Păi fac, dar nu știu dacă mi-ajunge să fac 3. Dacă mi-ajunge să fac 3, fac 3. Dacă nu fac doar 2 și nu fac cu Mario. Da. Pe ce îi trebuie? Lapte și? Zmeură dacă e să fie. Cred că e toată zmeura de acolo. Bun. Eu vorbeam cu sora lui Mario acum. A, nu zic eu că... Dau degeaba. Nu știu dacă vreau un milkshake. Și dacă ai ajunge sau dacă nu, îl împart Mario. Holy fuck. Sunt extrem de concentrat, deci nu pot să vorbesc. Dacă nu o să vorbesc, o să fiu extrem de concentrat. Bă, mâncați și îmi pierd controlul. Checkpoint. Mă, mâncați-aș. Asta e tot ce-ai cules? Cât ai cules, Mario? L-a făcut înghețată. A făcut înghețată. Uite că tot Castro nu putem să facem o groază. E umblă prin boschet pe acolo. Unde vorbeam cu Mario? Să caut acolo la vișine. Ce trebuie, mă? Cheie? A, cheie. Ok. Asta fu nouă. Bun, deci pe acolo mai pun de 30%, cred că o să fiu extrem de concentrat și nu o să pot să vorbesc. Uite, cam acum. Uite, de aici nu mai pot să mai vorbesc. O să fac foarte concentrat. Uite de aici. Am scăpat acolo extrem de bine. Deci nu pot să cred cât de concentrat sunt. Nu mai văd nici nimic, e soare. Nu! Iar soarele de râs. Bun. De ce, bă, dar nu sunt, mă, chei. Scumpe, costă bani, n-am eu euro, îmi trebuie un card care nu pot să-l iau. Sau pot, da, cine mai. Dar n-am eu timp să-l iau. Ăla-i, mă. Făc acolo fără probleme. Bă, ce am aici un soare de mă piș pe el. În sfârșit, doamne. Da, nici acum mai e extrem de bine. Hai, dar măcar că se vede. Da, mă enervează și părul ăsta că stau în ochii mei. Haide! Alex! Bă, deci nu observă ăla că e negru cu negru și cu un pic de mov.
Așa se de la mine, negru, aproape tot ecranul. Și nu mai văd ăla că e negru. O, culori deschise, dar... De să nu uit aici să mă dau într-o parte. E perfect. Ăla e, mă, de aici nu mai pot să mai vorbesc. Ăla e, mă. Ce concentrat sunt. Ăla e. Cred că îl terminăm și pe ăsta cu o victorie. Dar na, că dumne. Da, aici nu mai înțeleg nimic. Acolo nu mai observam. Puteți acolo cum naiba trebuie să treci, mă. Frate. Măi, acolo e belea mare. Bun, aici o dau într-o parte, așa. Și acum... Oye! Oye! Olai! Oh! Nu pot să cred! Bă, ce fail l-am tras! Da, am tras un fail aici de m-a încăcat pe mine. Bun, deci nu da să o mai facem. Bun, deja m-am enervat și eu cred că o să închei episodul. Și dacă mai vreți episoade să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!